Bună seara, dragii mei, sunt Tarotela cu o nouă etalare pentru cei cu soare, lună, Venus. Lună, Venus, ascendent, nodul nord în săgetător, etalare pentru octombrie-noiembrie. Sper luna viitoare să fiu mai punctuală. Dar dacă vreți să ascultați totuși pentru octombrie, mai aveți etalarea septembrie-octombrie, deja pusă în lista cu octombrie 2022. În fine, au venit niște cărți. Turnul, evenimente neașteptate, separări sau... Nu știu, poate cu regele de spade, poate. Regele de spade poate să fie un doctor, poate să fie cineva în uniformă, nu știu, militară sau într-o anumită uniformă. Doctor, preot nu. Doctor, avocat, posibil pentru unii. Evenimente neașteptate, discuții. Pe subiecte mai realiste, mai dure să zic, probabil discuție neașteptată. Pentru unii dintre voi poate să fie o separare, turnul aduce separări, regele de spade și el. Când spune adevărul, probabil că aduce un sentiment de inconfort uneori, o senzație de inconfort. Poate să aduce un adevăr să vă tulbure, să vă trezească la realitate și să vă determine să vă separați de ceva, un adevăr. Sau pur și simplu să vă dați seama de ce vi s-au întâmplat niște lucruri. Din cauza asta ceva de genul Evrica. În sfârșit, știu adevărul despre o separare, despre niște evenimente neașteptate. Un adevăr. Posibil. Regele de spade e principial. La capătul setului de cărți, alt rege, regele de cupe, poate o altă persoană, un alt bărbat care are multe sentimente, multe emoții și pasiune, care crește, pasiune care crește pentru voi, eventual, dar e o lungă așteptare. Acest personaj, probabil, bărbat, femeie, ce-o fi, persoană emoțională și pasională, avem și mama și tatăl, adică poate să fie și femeie și bărbat, persoană emoțională, plină de pasiune, excesiv de pasional, aș spune, sau pasională, rămâne de văzut ar putea să fie o altă persoană. Acest personaj așteaptă de mult timp să manifestă un anume tip de stabilitate, simt. Un anume tip de stabilitate cu voi. Regina de debute puteți să fiți voi, săgetătoarelor. Poate sunteți săgetătoare emoționale. Și ceea ce veți afla vă va șoca. Vă va șoca. Pe unele, unii dintre voi. Ce mai venise? Așa, venise, așa, da, marele preot, îndrăgostiții. Marele preot ține de familie, de căsătorie, de cultură, de tradiții și de spiritualitate, într-adevăr, dar cred că unii dintre voi vă îndrăgostiți sau vreți să vă bucurați de sufletul vostru pereche și eventual trebuie să alegeți între dragoste și tradiții, eventual familia din care v-ați născut, dar... vă faceți foarte, sau altcineva își face foarte griji, semn de aer posibil, sau cineva cu marcaj în zodia Taurului, văd Taur de două ori, iar apar semne spade, ia uite, regele de spade iar, dar e o separare de un semn de aer pentru unii dintre voi. Probabil probabil acest semn de aer și-a găsit dragostea. Sau dacă nu e semn de aer, o persoană foarte rațională, foarte sobră și a găsit dragostea, vrea să se vindece de niște trădări, e un capitol care se încheie. Și din cauza că se încheie acest capitol, o mamă sau o soție își face mari griji. Dar cred că cele mai multe griji le face din cauza unor influențe cu cinci de spade, ale unora, altora. Cinci de spade, sunt bârfe, sunt discuții, dar discuții destul de aprinse.
Posibil pentru unii dintre voi, dacă cineva trebuie să aleagă între o căsnicie și sau familie, familia din care face parte și femeia divină, că apare împărăteasa și îndrăgostiții, cei care sunt în varianta lor tradițională, restrictivă, își fac griji și se amestecă în această poveste. Da? Poate sunt două persoane, repet, una tradițională și alta mai deschisă. Alte viziuni. Da, uite. Minciunele, fugă de realitate, de implicare. Am văzut și patru de bâte, flăcările gemene pentru unii dintre voi. Mai aici, așa, tarantula. Dar a venit invers, asta e fain. Tarantula, care înseamnă conexii, dar conexii cu Doamne, conexiuni, are numărul 13, 13 înseamnă moarte, probabil că, azi e 14, nu? Probabil că de ieri ați început să vă eliberați, separarea asta, turnul pe care l-am văzut, să vă eliberați dintr-o situație foarte, foarte toxică. Sau dacă nu sunteți voi, o fi altcineva. Poate o persoană cu părul roșcat. La capătul, iau-te, strategie și am văzut și 7 de spade. La capătul setului de cărți, aveți grijă. Cineva spune un lucru, dar se gândește la cu totul altceva. Dar dacă sunteți profunzi, aici este Pluto. Adevărul. Anubis, 44, vai, ce carte intensă, o ador. Dacă vă ascultați intuiția, dacă vă înțelegeți fricile, veți înțelege dincolo de această iluzie, de aceste aparențe. Și 4, și 4 înseamnă 8, înseamnă transformare, casa 8 a scorpionului, avem iar 13, treceți unii prin niște transformări. Și aici apar că apăruse. A, interesant, iar 13. Dar ce frumos. Și iar îndrăgostiți 2 și cu 4, 6. Dar posibil dacă unii sunteți căsătoriți, se pune problema unei căsătorii și a unei noi iubiri. Probabil cu această femeie care poartă, își poartă, are un suflet imens și aduce dragostea. Privește prin prisma dragostei. Poate să fie chiar împărăteasă, da? Și atunci probabil se discută chestiuni, notariat, am zis, regele de spade poate să fie un notar, un avocat, chestiuni de separări, legate de separări. O nouă cale se arată pentru voi. 22, face 4 și am văzut și 44 și 24 și eu am văzut astăzi 444. Hai să vedem. Mesaje. Au fost câteva scurte mesaje. Vedem ce legătură are sau vedeți voi ce legătură au cu viitoarea etalare. Sau poate chestiuni din trecut, din prezent. Oricum, evenimente neașteptate, discuții care trezesc la o anumită înțelegere și alegeri. Soarele, ia uite, șase? Eu văd pe acesta șase, deși e 7. Cineva renunță la o atitudine defensivă ca să manifeste un început. Își dă seama că nu se poate schimba cu roata norocului nimic dacă nu ești dincolo de ziduri. Poate aceste ziduri să reprezinte chiar tradiția, cultura în care unii au fost crescuți sau poate nu crescuți, în care au, eu știu, au trăit alături de altă persoană. Ia, soare, lună, Venus, ascendent, un minor în săcetător odată, o două, o trei ori, tăiem. Octombrie, noiembrie, 2022. Șase de bâte. Șase, șase și trei. Șase de cupe și trei de spade. Probabil că a venit cineva în viața voastră sau voi ați intrat în viața cuiva. Șase de bâte de obicei vine, se arată ca un curcubeu. Văd și aici un curcubeu.
Ori voi în viața cuiva ați fost ca o lumină inspirantă. Ca o lumină, dar lumină inspirantă, așa a ieșit, da, așa am spus. Oricineva a venit cândva în viața voastră, personaj care atrage atenția, învingător, admirat de public, mic sau mai mare publicul, da? Ați creat un anume tip de conexiune, v-ați regăsit, v-ați revăzut, resimțit un sentiment de déjà vu, probabil, un personaj poate din copilărie sau dintr-o altă viață. Dar ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? A apărut această dezamăgire. Probabil ați comunicat, vedeți, toate și 6 multiplu de 3. Și cele două cărți sunt două cărți de 6 și una de 3, adică avem și multiplu de 2. În fine, unde vreau să zic? 2. Iar, probabil că a trebuit să alegeți. Și alegerea s-a lăsat cu durere, cu dezamăgire. Poate că unul dintre voi a trebuit să-și vadă de lucrarea sa publică. Și celălalt a rămas într-o zonă mai locală sau tradițională. Vedem și la clarificări. În prezent, Marele Preot reapare, ați văzut. 3 de bâte și luna. Pentru unii dintre voi poate nu știți că cineva la distanță este deja căsătorit, are o familie sau, dacă nu e căsătorie, familia îi influențează. Dar o să vedem și la clarificări ce ar mai putea să însemne, dar acestea sunt prime mesaje, prime mesaje. Posibil și acestea foarte valabile. Am uitat să iau din cele două cărți. Îmi dați voi? Hai, nu contează. Când iau, hai să vedem totuși situația. Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord, Săgetător, octombrie, noiembrie 2022. Situația. Ca să știm totuși mai bine. Situația în această perioadă pentru săgetător și săgetătoare. Soarele Luna, Venus, Ascendent. Upsa! Ah, ce frumos a reapărut! E vorba de dragoste, de alegeri. Stabilitatea, vedeți? 2 înseamnă alegeri, da? E urmat de 4, care înseamnă împăratul, stabilitate, casă. Dragii mei, prin orice trece, stabilitatea vă găsiți în voi. Unele doamne, că tot am văzut și împărăteasă, sunteți pe vibrație înaltă. Unele, poate chiar și domni. Pentru că săgetătorii, mai devreme sau mai târziu, o parte, măcar o parte din ei, având Jupiter ca și guvernator, devin mai filozofi, mai profunzi. Depășesc latura aceea pasională, instinctuală. E vorba de dragoste. Până la urmă, stabilitatea, aici revin, 4, stabilitatea o găsim în noi. Și când e vorba de alegeri, trebuie să ne alegem pe noi să fim în dragoste, ca să putem să oferim în continuare. E, bine, pentru cine vrea, cine nu vrea să ofere, e problema lor. Ia uite, iar apare extraordinar. Interesant. Cu 10, iar tăiși, am văzut mai devreme ce văzusem, regele de spade. Știu, poate că cineva a avut o problemă la distanță. Nu zic musai accident, poate cineva a avut o problemă la distanță. Și acea problemă de sănătate, de ceva, să fie îngreunat manifestarea unei bucurii, ar 3 și cu 1, 4. Și ce mai simt? Multe probleme, poate și de sănătate, poate și în relații, blocaje, da, Muntele e un blocaj care trebuie trecut și se trece greu munte, da? 3 și cu, 2 și cu 1, 3, că trece către abundență. Dar după aia apare 3 și cu 1, 4, stabilitate. Situațiile prin care ați trecut v-au transformat și v-au adus sau vă vor aduce mai aproape de acest soare în suflet despre care tot vorbesc, exact, soare în suflet.
Aici este stabilitatea, exact ce am zis. Stabilitatea, abundența, puterea de manifestare. Dar probabil, da, or fi și chestiuni legate de un copil, de ceva de genul acesta, variază de la om la om, pentru că sunteți mulți de diferite generații, profile astrologice și nu uităm că ascultăm mai multe femei, dar or fi și bărbați care ascultă. Iar copilul poate să fie vorba de copilul interior, că de fapt din cauza aceasta suferim. Ar putea, vedeți aceeași fetiță. În copilărie suferea, probabil că au fost multă suferință copilărie, dar s-a depășit această suferință și s-a regăsit sau urmează să se regăsească. Apropo de copilărie, 6 de cupe. În trecut aveți semn de foc, apă, aer. În prezent aveți, unii zic taur, da, și nu musai, iar apă, iar foc, în fine. Ar fi pământ, să zic. Dar chiar dacă n-ar fi cineva la distanță căsătorit, va fi o comunicare cu 3 de bute. Va fi o comunicare despre niște secrete pe care poate nu le-ați știut, dar le-ați intuit și acestea v-au adus durerea. Cineva deschide cheia, are cheia, are un adevăr de spus. Are cheia la inima cuiva, la un portal, în ce sens? Trece într-o altă etapă după ce se va comunica ceva. Într-o altă etapă a vieții voastre. Într-o altă realitate. Vedem și la clarificări, dar deocamdată sunt mesaje. Faetonul, ce frumos! Rac apare de 2 ori pentru unii dintre voi, deși nu mă fixez. Pentru mine faetonul poate să fie și săgetător, pentru că are rotițe, pentru că e calul, da? 10 de spade. Iar apare Taurul, într-o oarecare măsură. Poate cineva e în zodia șobolanului, cât era 90 și cât în cea, nu neapărat. Zodia șobolanului din punct de vedere chinezesc. Zodia șobolanului. Oricum, exact ce am zis, decepțiile, separările. E un trăsnet, iar separările aduc mari griji. Pentru cei care nu vor să înțeleagă, aș spune, la așa, la modul foarte general, că sunteți voi, eu sper să nu fiți, sper să fiți de partea celor care se eliberează, care își găsesc fericirea, care își găsesc adevărul, își găsesc victoriile meritate. Ce mai pot să spun? Iar 6 de bute. Aici, în cartea asta, aveți de 2 ori 6. Avem de 2 ori 6 de bute. Aici, într-un fel, aici, altfel. Inițial, curcubeul, apoi fluturele. Eliberarea cuiva, alegerea iubirii, și când vorbesc de iubire, nu mă refer musai la o anumită persoană pe care o iubiți sau cineva vă alege și pentru că vă iubește. În primul și în primul rând mă gândesc la dragoste față de sine. În momentul în care te iubești, alegi să te descoperi, să mergi în adevăr, să crești din punct de vedere spiritual, să mergi către steaua ta, către destinul tău, să nu stai. Ați văzut marele preot mai devreme și apar îndrăgostiți undeva mai târziu. Aș spune că după o perioadă de tăcere necesară într-o situație dureroasă, deci de spade, va veni un moment în care va trebui să alegeți. Voi sau cealaltă persoană, nu știu exact despre cine vorbesc. Dar, zic voi, poate nu o fi voi, poate o fi altă persoană. Să alegeți.
între a investiga, a fi sincer cu voi, a trece prin această noapte întunecată, vedeți, eremitul 10 de spade lună, și interesant că și acest 6 de bâte este destul de întunecos. Pentru unii acest curcubeu a fost semnalul cuiva, apariția cuiva sau voi în viața unor persoane, ori dacă știți că treceți, ați trecut prin o perioadă grea, apariția unei persoane care v-a adus speranță, v-a arătat direcția în care să mergeți, curcubeu, luna, da? Felinarul. Întotdeauna a fost și alături de voi. Au fost ghizii voștri spirituali, îngerii voștri protectori trimiși prin anumite persoane care v-au încurajat, v-au luminat lumea. Dar un tur se întâmplă, că văd că tot vrea să se răstocolească. Și trebuie să alegeți. Ori investigați, îndrăzniți să treceți prin această experiență posibil neplăcută pentru unii dintre voi, ori unii și să o transformați în victorie. Cu alte cuvinte, dacă simțiți că v-ați mințit, că ați fost mințiți, trebuie să mergeți mai departe și să mergeți într-o direcție victorioasă, să renașteți. Alții, probabil, sper că nu sunteți voi, să fie vorba de cealaltă persoană, alții, altă variantă, scuzați-mă, dacă nu aleg transformarea, vor rămâne cu acest sentiment de regret și de se vor închide în ei. Se vor închide în ei. Dacă nu aleg transformarea, dacă nu aleg să vadă unde s-au mințit? Suntem mințiți pentru că permitem să fim mințiți. Hai, permiți odată de două ori, dar nu la infinit. De la 7 s-a ajuns la 10 de spade. Și vorbesc de un viitor pentru că trebuie să fiți atenți la această lună. Sunt niște confuzii. Trebuie să fiți atenți. Ori vă îndepărtați de confuzii, aș spune aici că e un drum paralel sau două variante. Ori lăsați confuziile și vă duceți către stea, către lumină, către vindecare. Ori permiteți confuziilor să vă aducă și mai multă suferință. Sper că nu sunteți voi. La capătul setului de cărți, Cavalerul de Bâte și 8 de cupe. Iau temperatul. O nouă dragoste, familia, profesia versus o nouă dragoste. Ce face acest împărat? Puteți să fiți și voi, oricine ar fi. Ce face acest personaj? Trebuie să aleagă. Trebuie să aleagă. Probabil ceva se va întâmpla ori la eclipsa de lună, ori la cea de soare. Așa văd. Hai să vedem totuși altceva. Pentru unii alt mesaj, nu pentru toată lumea, vă rog frumos, nu toate mesajele sunt pentru voi. Posibil. Cineva cu marcaj puternic în semnul fecioarei? Sau, în semn de apă, este pus să aleagă. Pus sau pusă. Să aleagă. Între întuneric și lumină, să zic așa, la modul simplist. Hai să vedem ce energie a trebuit să aveți voi în această perioadă. Soarele nu a venit să ascende, nu a un săgetător. În această situație, ce energie a trebuit să aveți? Wow! Mai de... Nu. Turnul. În primul și în primul rând, dacă treceți prin evenimente neașteptate, păstrați-vă calm. Săgetătorii pot probabil să fie un picuț mai impulsivi, mai grăbiți, mai impetuoși. Dar, hai să vedem. Săgetători. Cum ar trebui să fie în această perioadă? Ca să treacă cu bine prin evenimente. Haide!
Aceasta a fost un special. Și apoi calul și gorila. Iar trebuie să treceți prin transformare. Vedeți, tot un fluture albastru, cum am văzut mai devreme. Dați în urmă. Un roșu, un albastru. Și sunt doi fluturi. Bine, sunt mai mulți. Dar, iar, ce mai văd? Transformați felul în care vedeți lucrurile, perspectiva. Să nu vă mințiți apropo de șaptele de spade despre care am vorbit mai devreme. Că uneori e ușor să acuzăm că celălalt ne minte, dar noi de ce nu vedem semnalele? 2 și cu 8, 1. Manifestare. Transformarea prin care treceți unei dintre voi. Am zis vorbit de portal. Am vorbit de portal. Vă ajută să vă eliberați. 2 și cu 4 iar. 2 și 4 iar este important pentru unii. Vă ajută să mergeți și să manifestați 1 iar. O nouă lume. În lumină, în dragoste, în libertate. Vă dați seama că mai ales săgetătorii, ce cu... Ia uite. Ce frumos. Iar e un portal. Între o lume suferindă și o lume în care raiul e pe, de fapt, o realitate în care raiul e pe pământ. Nu o lume, o realitate. Dacă vă gândiți, aolo, că vine războiul, că dă bombă, că nu știu ce, că asta trăiți. Asta manifestați. Dacă vă gândiți, domne, Dumnezeu, apropo de marele preot, credință, trebuie să aveți credință. 3 de bâte reprezintă zodia săgetătorului, varianta optimistă. Trebuie să aveți credință, că aveți creativitate. Aici este un triunghi cu vârful în jos. Creativitate. Că în voi constă puterea și focul creator și apa creatoare și ce mai vreți voi, da? E un univers. Și asta se face în secret. Bine. Sunt mesaje în plus pe lângă ceea ce văd, dar pentru cine vrea să înțeleagă de ce dau aceste mesaje. Da? Asta e. În momentul în care te eliberezi, te transformi și vezi lucrurile altfel, crești spiritual, manifesti mai devreme sau mai târziu o nouă lume. E o nouă lume, domnilor și doamnelor, doamnelor, domnișoarelor și domnilor. Pace! Această lume e în pace! Aveți nevoie de pace, nu aveți nevoie de confuzii, de dureri, de constrângeri. Mai ales când e vorba de credințe, că vorbim de zodia săgetătorului. Care de fapt despre asta. Sau aceste lucruri trebuie să le învețe, mai bine zis. Aceste lucruri trebuie să le învețe. 7 de spade. Reapare. Hai să vedem 6 de bâte. 6 de bute. Clarificăm primul 6 de bute. În trecut. Și dacă voi simțiți că ați avut o întâlnire cu cineva care v-a scos din întuneric, aduceți-vă aminte. Interesant pentru unii, poate acea întâlnire v-a adus aminte de niște rădăcini, poate de o altă viață. Iar știți că la mine, eu mai dau și altfel de mesaje, cei care mă cunoașteți și ați ascultat etalările mele, mai dau și altfel de mesaje. Unii dintre voi ați avut o întâlnire în care ați avut acest sentiment clar de deja vu, că v-ați mai întâlnit undeva cândva. Și poate atunci ați simțit durerea, poate sunt dureri care vin din altă viață. Iar pentru, și știu că am ascultători deștepți, mai, și filozofi, și care vor să se dezvolte. Așadar, ia uite, justiția e chestiune de dreptate. Regina de... Ia uite. A fost suferință, dar se va face dreptate. Karma, divinitatea, va aduce dreptate mai devreme sau mai târziu. Poate unii din trecut ați avut un semn de aer și un alt semn de foc. În fine, hai să dăm 6 de pute. Posibil acea întâlnire, personajul acela care a venit în viața voastră pentru unii dintre voi a fost blocat din niște motive. Dacă voi ați încercat să arătați cuiva speranța, aceștia v-au blocat, că nu au fost pregătiți să vadă.
Vedeți unde sunteți. De ce? Pentru că erau preocupați de echilibrul lor financiar, te deau în stânga și în dreapta, așadar. S-a manifestat o eliberare într-un anume fel la un moment dat. S-a manifestat. 6 de cupe. 6 de cupe. Wow, ia uite. 7 de spade. Da, de ce s-au blocat? De ce? Da. Pentru că s-au băgat alții. Am zis că s-au blocat alții între voi? Și mi-aduc aminte, era împărăteasa 7 și 9. A fost marea suferință a unei femei. S-au băgat alții în relația dintre voi și acest suflet pereche. Unul a zis că mergeți victorios, celălalt... Sau poate, dacă nu s-au băgat alții, poate acea întâlnire, că tot am vorbit de viața anterioare, a adus în prim plan o tendință a unuia de a se juca cuvintele, de a crea situații nesănătoase, să zic. Și aceea trebuia vindecată. E o rană, o problemă care venea din alte vieți. Înțelegeți, da, înțelegeți ce zic. Ia. Un jucător, un playboy. Față în față cu femeia divină? Cine crede? Că dacă are opțiuni, poate să impresioneze o femeie, poate să fie și bărbați. Treziți spiritual, da? Cine aici, persoană trezită spiritual? Credeți cei mai jucă uși că puteți să o puneți în planul 2, 3, 4 sau puteți să aduceți confuzii, decepții, jocuri mentale? Nu. Da, dezamăgire este. Dar, hai să vedem. 3 de spade. Posibil un ex a încercat să intervină între voi, da? Un fost, o fostă, iar, mesaje. Și ceea ce se putea crea, cel 6 de bâte a fost blocat, adică victoria a fost blocată din cauza că un fost, o fostă, de partea voastră, de partea lor, s-au băgat. Și atunci au adus această decepție. Dar nu uita și primul mesaj pentru cei care au înțeles ce vreau să spun. Ia uite, 10 de cupe. Un ideal efectiv distrus. 10 de cupe distrus. De neînțelegeri, de jocuri mentale, de cuvinte spuse și eventual neînțelese. Ia uite, 6 de bâte despre această poveste, da? Blocată, care a adus decepții și a adus tăceri. Remitul, 4 de spate, tot remitul, varianta mică, da? Întuneric, tăcere, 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 tăcere. Hai să vedem. Oh, marele preot. De preot a fost clarificat de cavalerul de cupe. Probabil semnul taurului sau semn de apă pe drac scorpion, nu obligatoriu. Poate să fie și semn de aer. Poate să fie și semn de aer, gemeni, balanță, vărsător. Dar acest personaj probabil că era căsătorit. Dar cavalerul de cupe e frumos în sine. Dar faptul că a venit invers înseamnă că era și el jucăuș. Jucăuș, jucăuș. Da. Ia uite. 3 de bâte, diavolul invers. Și soarele. Ah, interesant ce mai simt. Că am văzut turnul, evenimente, discuții neașteptate. Poate să fie trezirea cuiva. De la această poziție de... N-aș spune mus. Hai, Casanova. Cavalerul de cupe și diavolul. E interesant că în prezent acest personaj începe să-și capete credința, să devină asumat, să vadă lucrurile altfel. Vrea să lase în urmă indeciziile și să meargă către soare, către bucurie, către succes eventual. Voi știți cine acest personaj? Luna, clarificăm luna. Luna.
Dar ce vreau să zic, dacă a fost într-adevăr un personaj care a călcat în afara căsătoriei, probabil că a ascuns. Și adevărul pe care îl aflați, ia uite, 9 de spade, luna 9 de spade. Măi, o femeie își face griji. Este teamă. O femeie căsătorită. Din cauza unei aventuri în afara căsătoriei. Ia clarificăm diavolul invers. Clarificăm diavolul invers. Ia, uite, regele de cupe asta. Dacă e distanță între voi, că a fost dezamăgire, a fost, ia uite, a fost tăcere, ori distanță cu eremitul. Acest personaj a avut timp să simtă, de fapt, că iubește, că n-a fost doar o aventură. Și căsătorit sau necăsătorit, acest personaj vrea să se schimbe. Ați văzut diavolul invers, vrea să-și descopere stabilitatea, credința, să iasă din tăcere, din întuneric, eremitul invers, aș spune. Da, să vadă lucrurile altfel, să manifeste adevărul. Să investească în persoane corecte, realizate și nu în atracțiile fizice pe care le simte. Posibil, avem totuși aici o femeie cu o vibrație foarte înaltă. Vibrația voastră, a unora dintre voi, ajută oamenii să se schimbe. Vedeți voi unde vreau să ajung. Dacă n-ar fi fost această inimă pe care o ține în mână, ca pe un cadru, ca pe o ramă prin care trebuie să privești, probabil că acest personaj ar fi privit pur un corp frumos. Dar faptul că are această coroană, apropo, poate are legătură și cu a șaptea chakră, și această inimă, o ține în față, ca pe o oglindă. Privește-i prin prisma dragostei, așa cum te privesc și eu, și vei vedea că poți să ieși din energia toxică în care ai fost. Unde vreau să ajung? Dacă n-am spus-o, nu știu de câte ori, fiind channeling, nu știu de câte ori spun un lucru. Unele doamne au această putere de a transforma viețile celor care trebuie să se transforme. Faetonul. Și știu câteva ascultătoare cu planete și aspecte în săgetător. Ia uite, faetonul clarificat de lună, invers, interesant. Poate luna reprezintă pe cineva cu planete în semnul racului, că am văzut totuși semne de apă pentru unii dintre voi, dar nu obligatoriu. Cine a avut secrete, cine a ascuns poate o suferință sau niște griji, sau niște traume din copilărie care i-au făcut să se poarte defensivi, instabili, lipsiți de credință, toxici. Acest personaj își dorește să vină, faetonul, să se vindece și să spună toate lucrurile acestea pe care le-a ținut secret. Să dea vărul acesta de mister la o parte. Ia uite, și 10 de bâte. Această tăcere, această confuzie i-a consumat și pe ei. Separarea de voi a consumat, dar vor să schimbe atmosfera și să transmită un adevăr. Ce i-a apăsat, de ce i-a făcut, ce i-a determinat să se comporte așa. Ia uite, 9 de monede. Sunteți foarte specială, sunteți o valoare.
Sunteți respectate, doamnelor, eventual. 10 de spade. 10 de spade. Poate sunt mai multe personaje, vedeți și voi. Nu pot să știu acum cu câte personaje aveți de-a face, da? Iar interesant, 2 de monede și 10 de spade. Marea durere în viitorul apropiat a unei persoane este incapacitatea de a alege. Această incapacitate de a alege, de fapt, aduce multe probleme și adaugă la stres, la stres și sentimentul de trădare. De fapt, aici, ce am zis mai devreme, dați în urmă, 7 de spade, uneori ne mințim noi. Uneori ne mințim noi. Că nu știm exact cum să alegem. Mai dăm o carte. Ia uite, judecata. Aici e chestiune de profil mental. Ce să fac, ce să aleg? 3 de spade. Că nu vreau să-mi fac sufletul pereche să sufere? Ia. Ia și 2, tot o variantă. Aleg din suflet între adevăr și decepție. Adevărul care aduce victorie și dragoste. Frumos, frumos. 2 de monede. Ce fac? Stau relațiile care mă distrug? Nu. Sau stă. Hai să zic la altă, să nu zic la persoană. Acest personaj va sta în relațiile care îi pun la pământ sau vor să renască și ascultă intuiția? Vor să iasă din energiile toxice? 4 de cupe. 4 de cupe e fain. E fain pentru că te gândești la ce oferă prietenii, ce oferă noua dragoste. Ești un pic mai selectiv. Te gândești. Și se pare că cineva se va gândi foarte bine după o experiență, o întâlnire cu această femeie specială. E o întâlnire cu o femeie specială, să zicem. Ia uite, regina de spade. Ia uite, separare, turn. Turnul aduce trezire. Turnul și soarele. Și eventual, ia uite, faetonul merge către stea, am zis de nu știu câte ori, către vindecare. Și dorința de a se lupta pentru destinul său, pentru persoana predestinată, pentru persoana care vindecă sau pur și simplu pentru vindecare. Dacă, la un moment dat, cândva, cineva și-a permis să rămână poate prea mult, această lună, 9 de spade, 4 de cupe, să rămână prea mult în depresii, aș spune că va face totuși o schimbare de mentalitate. Va alege totuși renașterea. Dacă alege renașterea, va comunica. Dacă nu, va rămâne în regret forever. Eremitul. Și am vorbit de alegeri chiar de la început, da? Extraordinar. Eremitul și Marea Preoteasă. Deși fi zis? Mai e și Marea Preoteasă, dar era împărăteasă, de fapt. Ia uite justiția. Poate să fie un divorț. Poate să fie cu justiția, cu mama sau soția și eremitul tăcere în singurare. Poate să fie un divorț între unii. Și cu regina de spade și cu regele de spade. Poate să fie un divorț. Neașteptat. Cineva hodoră un tron brusc, ce gata, plec. Dar mai dăm o carte. Eremitul, ia uite, regele de monede. Regele monede care privește la această femeie. Da. E o atracție în afara, nu mu se ia căsătorii, dacă nu ia căsătorii în afara tradițiilor. Și atracția asta, ia uite, cheamă la o nouă cale, că tot am văzut calea, la ieșirea. Sunteți voi, e persoana cu care aveți a face sau o persoană care acum trăiește consecințele intrării în această vibrație înaltă. Pentru că aceste consecințe se manifestă în luni, în ani. Însă. Taur. Pentru unii taur, fecioară. Poate să fie și balanță, dar mai puțin văd balanță.
carte, totuși. Un bărbat și o femeie. Da. Dacă a fost tăcere între voi, și știți voi cine, acest personaj nu vrea să mai fie tăcere. Vrea să fie dragoste. Vrea să-i alegeți pe ei. Dar voi știți ce alegeți. Dați în urmă când am vorbit despre îndrăgostiți. Să vedeți, să revedeți ce... Da. Să revedeți ce cărți au fost. Săgetători. Mesaj pentru săgetători. Iar am vorbit mult. Extraordinar, ce frumos. Union of Hearts, do something. Un personaj care nu-și ascultea inima, nu aprecia ceea ce primea. A venit invers. Am senzația că acest personaj se schimbă în momentul în care 28 iar apare, da? Unde era? Unde era? Unde era 28? Aici la fluture, vedeți 28 și Union of Hearts. Am zis că amândoi vă transformați. Unul are o altă vibrație și îl crește pe celălalt. Do something for someone. Aș zice că e acel 6 de bâte. Ați intrat în viața cuiva, ați arătat un pic de lumină, de curcubeu, de speranță. Asta a fost gestul de empatie, de înțelegere, care va fi urmat de o mare transformare în viața cuiva. Creștere spirituală. Înțelegere cu marele preot că singurul lucru real în viață este dragostea. Shift your focus back to love. Acest personaj își va schimba total percepția, direcția, concentrarea, dacă până acum a fost pe bani, de acum încolo va fi pe dragoste, pe vindecare, pe dragoste față de ei. Poate, repet, unii sunteți în vibrație de flăcări gemene și chiar dacă n-ar fi, întâlnirea în sine, nu știu dacă urmează o întâlnire, dar sigur între voi și cineva a fost o întâlnire care le-a transformat viața. Da? Le-ați adus aminte de niște chestiuni din trecut, de niște minciuni, de niște lucruri care trebuiau transformate. Altfel erau perpetuate în această viață. Cel puțin în relație cu voi, dacă nu și în alte relații. Și cartea asta e superbă. Ia uite ce frumos, o nouă dragoste. E o nouă dragoste. E o nouă dragoste în viața unora. Deci va fi și în uniunea. Sper că v-a plăcut și ați înțeles și veți înțelege că lucrurile se vor manifesta. Nu azi, mâine, da? Și veți înțelege, vă veți aduce aminte de această etalare. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și vă pup numai bine. Ceau, ceau!